Salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Suntem astăzi lângă satul nostru, suntem tot pe câmp aici, dar ne omoară vântul. Unul la mână e frig, foarte frig. Mai este zăpadă pe undeva pe aici pe jos, uitați-vă și voi. Uitați aici mai este zăpadă. Îs minus 2-3 grade și bate vântul foarte tare, așa că știți și voi că pentru filmat când bate vântul e foarte iurea. Dar nu avem ce să facem, trebuie să filmăm. Și dacă toți suntem afară și înghețăm de frig, măcar să nu înghețăm degeaba. Așa că astăzi l-am rugat pe prietenul meu cel mai bun, ce are o mașină drăguță, pot să zic, pentru că unul personal chiar mi-o place. Și chiar asta am avut-o și la nunta mea. Haideți să vă arăt așa un pic în mare. Este vorba despre Volkswagen Arteon. Puteți să spuneți că este noul Passat. Ani în urmă era Passatul CC, iar acum au făcut Volkswagen Arteon. Este o mașină nemțească și istoria ei este foarte interesantă. Din ce cauză? Pentru că în 1931 s-a demarat un proiect pentru Hitler, pentru că atunci Hitler conducea Germania, unde au spus să construiască, să facă o mașină să fie accesibilă la toți oamenii. Asta și înseamnă, Volkswagen înseamnă mașina poporului. În 1936, 3 prototipuri au fost prezentate lui Hitler, care a dat ordin să găsească un loc unde să se construiască fabrica pentru a produce aceste mașini. Așa că nu departe de Hanovra, unde este actuala Wolfsburg, a fost construită această fabrică. Dar din păcate, în 1938, a izbucnit al doilea război mondial și atunci a fost forțați să oprească proiectul și au făcut niște mașini militare pentru soldații și ofițerii germani. Imediat după ce s-a terminat al doilea război mondial, cu ajutorul englezilor și al lui Ferdinand Porsche, fabrica a fost redeschisă și au scos pe piață, în sfârșit, putem să zicem, primul model de Volkswagen numit buburuz pe românește sau, cum zic nemții, Volkswagen Käfer. Așa că hai să închidem subiectul teoric și să vă prezint această bijuterie de mașină. Arteonul acesta se poate compara liniștit cu un Audi A6. Știți foarte bine că Volkswagen produce motoarele și pentru Audi și pot să zic că eu am același motor pe mașină exact cum are Arteonul acesta. Pentru că și Arteonul acesta are tot un 2 litri diesel cu 150 de cai. Aceeași consum, aceeași cutie automată, deci putem să spunem că este același motor. Haideți să vă arăt acum ce se găsește exact sub capotă. Aici avem acest motoraj, 2 litri, după cum v-am zis. Bă, ce fain, e cald, man! Wow! Deci noi înghețăm efectiv, Ruben în spatele camerei și îngheață și el de frig și eu îngheț de frig, uite, nu mai pot să mișc mâinile. Dar ce facem noi pentru canal? Facem și filmăm. Da, avem aici un motor în 4 pistoane, v-am zis deja câți căluți are, un alta. Băi, un motor fiabil, nu pot să zic. Eu a mea e din 2017 mașina, sfârșitul 2017 și până în momentul de față, este deja în 2024, nu am avut nicio problemă cu motorul și de fapt cu nimica, nici cu cutia, nimic. Doar așa o bucșă, două când am intrat în ceva gropi, atâta, rest, nimic. Așa că, ce mai stăm să așteptăm? Hai să vedem cum arată înăuntru. Avem pragul acesta frumos unde scrie Airline, ca să știți, scaune glabile electrice, încălzite. Și după cum v-am zis și în vlogurile trecute, visul meu e ca următoarea mașină, pentru că eu iubesc scaune Alcantara și mașina aceasta este dotată de scaune Alcantara. Vedeți și voi aici? Are piele pe aici și catifea pe mijloc. Ne-am urcat rapid în mașină pentru că chiar efectiv înghețăm de frig și bate vântul și s-aude foarte aiurea. Trebuie să ne iertați dacă se aude așa, nu avem ce să facem. Dar oricum, momentan trebuie să filmăm înăuntru și așa că o să începem cu acest view minunat. În primul rând, ce-mi place mie la Arteon, punctul lui forte este această tabletoanță, să zicem așa, foarte mare și toată touchscreen. Și în al doilea rând, al doilea punct forte este display-ul, ce e digital. Nu ai niciun nimic, foarte fain, foarte modern. Și mie îmi plac chestiile astea. Știți că mie îmi plac foarte mult chestiile astea moderne și sunt nebun după lucrurile acestea. Și îmi place că au combinat un pic modernul cu clasic, pentru că au lăsat aici totuși ceasul ăsta, ca să vedem și noi cât de ceasul. Este ora 3 după amiază, de exemplu, vedeți? E fain, seamănă un pic, bine seamănă, e da așa un pic de stil din ăla de Bentley sau de Rolls-Royce, știi, de clasic, de Mercedes, din astea. Dar e ok. Bine că n-au exagerat, dacă exagerau și mai puneau alte chestii, era mai nașpa, dar doar ceasul ăsta aici arată ok. Uitați aici și gurile de aer,
sunt interesante pentru că pe aici iasă aer, pe aici iasă aer, aici au lăsat grilaj, dar nu iasă aer. Și doar acolo în capăt iară mai iasă aer. Deci o gândit-o foarte bine să facă această mașină. O să ziceți și voi că această mașină nu este chiar cum erau Golfurile 4, știi, bă, facem la serii numai să vindem, știți? Un alt lucru foarte interesant și mie îmi place foarte mult este oglinda asta retrovizoare, fără ramă, doar cu sticlă. Mie mi se pare super interesant lucrul acesta. Și nu în ultimul rând, volanul tot de Airline, nu pare nici clasic, nici sporty, așa, făcut e curbat un pic, dar după aia e drept aici. Ceea ce mie îmi place foarte mult volanul acesta, vă zic sincer, eu dacă aș putea să-mi pun și aceeași volan acum pe A6, mi le-aș pune fără da și poate. Trecem la cutia DSG, scrie aici DSG, tot automată, tot în 7 trepte, start-stop de aici, deci vedeți, nu trebuie să băgați cheia aici, niciunde. O să vedem dacă putem să-i dăm drumul la tabletă, să vedeți și voi, da, uitați aici. Welcome to Volkswagen Airline. Păi ce vreți mai mult, mă? Uitați aici touchscreen-ul, ce ușor este, uitați-vă. Numai un pic atingi, vedeți? Uite ce fain. Un pic numai. După aia avem aici, nu știu, hai să vedem car, meniu de la, uitați aici, uitați ce frumos merge. Deci degetele mele acum sunt înghețate, deci eu nici nu simt cât apăs, dar încerc să apăs cât mai puțin, uitați-vă. Numai pun buricul degetului și se mișcă, vedeți? Și la piste resistance este piano black. Eu iubesc mașinile unde este piano black peste tot, vezi? Piano black, aici la fel, la uși, piano black, la ase tot piano black, super frumos. Și încă o chestie, ce eu i-am spus și lui Ruben să-și o facă, vedeți, plafonul al lui este negru, deci aici, dacă se pune niște steluțe din alea faine, iasă țâță de mâță. Avem aici două cup holdere, nu vrem să deschidem prea mult să nu se vadă ce este înăuntru. Da, să nu vă aud că comentați că mașina este murdară sau nu știu ce, pentru că ne-am chinuit un pic să spălăm mai înainte, dar aici a nins până ieri, deci o nins, a fost ploaie, a fost frig, astăzi am reușit să o spălăm un pic, dar foarte frig, când e frig afară nu poți să speli mașină sau nu știu ce. Eu am pățit-o, săptămâna trecută am spălat mașina mea și afară erau minus 6 grade. De la spălătorie până acasă sunt undeva la 400 de metri și până acasă mi-a înghețat complet mașina și mânerele de la ușă nu mai puteam să le trag, nu mai puteam să deschid mașina. Deci nu ne-am riscat, azi eu fost un pic mai ok, că am lăsat mașina la soare și așa am zis, bă, ok, hai să o spălăm un pic cât de cât, dar nu spuneți, ne pare rău, am încercat, n-am putut să o spălăm acum neapărat, am profitat de ziua aceasta că este un pic de soare, hai să filmăm, cât de mult tot am vrut să filmez mașina aceasta, din ce cauză? Mașina asta am avut eu la nuntă. Hai să mergem pe locul din spate. Acum ne iertați, avem aici drona și am pus-o mai întâi la încărcat, că o să ați văzut și voi cadrele de la început și le-am tras cu drona, super frumoase. Și ghiozdanul lui Ruben, un alta, și ce am vrut să vă arăt așa în mare, nu vreau acum să mă bag pentru că, sau hai că mă pun direct, hai să vă arăt. Locul este destul de mare, pentru că poate ziceți, bă, nu e o mașină station wagon și atunci nu aveți loc, dar chiar aveți. Scaunul din față l-am pus eu mai în spate, mai înainte, ca să stau eu comod și totuși, uitați aici cât loc am. După cum v-am zis, eu am avut mașina aceasta la nuntă la mine și în spate pot să vă zic că am stat foarte bine. Deci e comodă, dar scaunele astea mă dau pe spate, chiar îmi plac scaunele astea. Alcantara, iubesc Alcantara și în un moment dat Alcantara, nu știu, să-i dați un premiu, numai din partea mea. Da, și ce mai putem să vă arătăm, avem aici clima, haideți că iau eu un pic camera, așa vă iau eu un pic camera ca să vă arăt un pic aici, e un pic minimalist pentru că avem așa răcire și încălzire în scaune și pe spate, ceea ce nu toți au, mașina mea nu are așa ceva. Nu știu dacă e climatronic, nu cred că are climatronic pe spate, are numai pe față, dar uitați-vă și aici, dacă toți suntem în spate, hai să vă arăt acum cum se vede din spate. Uitați-vă și voi cum se vede. E faină, man, n-aveți ce să spuneți, e super frumoasă mașina asta. Dacă toți suntem în mașină, o să mergem să dăm o tură ca să vă arătăm și voi o mașină și să facem un mini test drive. Să vedeți și voi aici cu Ruben, sunteți cu Ruben, el o să conducă, eu o să filmez, pentru că eu vreau să vă arăt mai multe lucruri. Haideți să vă arăt în primul rând, să vă arăt aici cum se vede bordul. Vedeți și voi, avem aici tot digital, ceea ce e foarte frumos. Eu iubesc chestiile astea, mă, serios. Avem acolo ceasul de bord, avem kilometrajul, avem turația. Nu știu, avem și, putem să punem și harta pe acolo sau ceva. Ok, deci am aflat acum, noi putem să avem aici harta în bord, dar nu putem să o avem și aici. Aia e un minus, pentru că la mine pe așa se poate să le ai. Dacă eu pun acum aici, avem aici harta, frumos.
dar nu mai avem acolo. Acolo avem doar busola, în ce direcție merge mașina. Bă, nu e rău, dar nu știu, este un minus. La mine la mașina merge amândouă, dacă vreți să vezi și aici și în față. Cam uite, așa se vede mașina. Ceea ce pot să vă zic că se aude super bine, e silențioasă mașina, merge bine și foarte comodă. Uitați aici cât loc am eu în față și scaunul n-am mutat. Vedeți? Super frumos. Acum poate toți vă întrebați anul, modelul și așa mai departe. Mașina aceasta este din 2018 și spune-ne și nouă cât ai dat tu pe mașina asta. 25.000. Ok, 25.000, aici iau în dreapta. 25.000 de euro, mașina din 2018 și tu ai luat-o în anul, în ce an ai luat-o? 2021. Ok, 2021. Mașina avea 3 ani și-o dat 25.000 de euro. Căutați voi acum tot un Arteon, tot cu 3 ani de viață, dacă o găsiți sub 30.000. De ce? Pentru că s-au scumpit foarte mult mașinile. Și eu am dat un preț foarte ok pe A6-le meu, dar din păcate momentan A6-le meu, dacă aș vrea și eu să-mi iau tot un A6, chiar și eu mi-am luat A6-le tot în 2020 și mașină 2017. Tot cu 3 ani și le-am luat la 22.800, ceva de genul. Dar momentan dacă aș vrea tot un Audi A6 și să fie tot cu 3 ani, să fie din 2021, sub 30-32.000 de euro nu l-aș găsi, nu mai sunt. Așa că revenim de afară și continuăm cu vlogul nostru cu prezentarea mașinetei. Un lucru ce am uitat să vă zic mai înainte sunt jantele. Jantele acestea sunt de alea de iarnă. Mi-a zis Ruben că din păcate pe vară sunt mult mai faine, sunt pe 19 și arată super frumos mașina. Dar din păcate momentan iarnă are numai jantele astea care îs pe cât îs pe 17 cred sau... Da, îs pe 18 jantele acestea, dar bă, cum zic, îs urâtă culoarea, sincer, eu zic adevăr, nu-mi place culoarea. Argintiu sau metalizat mie nu mi-l place, dar destul de mari. Și dacă tot mai lipsește partea din spate, în primul rând lipul acesta tot negru lucios, impecabil, mie mi se pare foarte frumos. Nu știu, l-ai pus tu sau era deja? Era deja foarte fain și haideți acum să vedeți așa în râs, dar totodată vă zic imediat de ce. Da, Ruben are aici saltele, are mâncare, are apă, e full portbagajul. Da, râdeți un pic și spuneți că bă, ăsta umblă cu casă după el, dar totodată ce vreau să vă zic cu chestia asta e că portbagajul e foarte mare. Poate când vedeți așa ușa de la portbagaj tăiată în jos, ziceți bă, nu-i mare portbagajul, dar chiar acum am văzut și eu, când înainte să filmez m-am uitat pe portbagaj, bă, e foarte mare. M-am uitat la litri, are un pic mai puțin decât A6-le meu și al meu e combi, e station wagon. Bă, o gândit-o bine, da, Ruben lucrează într-o firmă unde poate și să doarmă noaptea la lucru, așa știa salteaua cu el, lăsați-o în pace. Și un lucru ce vreau să vă arăt, vedeți, mașina asta nu este dotată de ștergător, nu are ștergător pe spate, pentru că nu cred că îi trebuie, că e prea cupe, să zicem așa, mașina asta, nu cred că vă trebuie. Dar lucru fain e stopul, vedeți stopul ce lungă e linia de stop, cu LED, foarte fain. Apropo de LED, ca să nu uit, stopuri LED și farul Matrix. Haideți să vedeți rapid farurile Matrix din față. Uitați aici ce fain să văd. Uitați aici ce soft close are Arteon. Uitați, o apropiați și o împingeți voi și s-o închis, vedeți? Glumesc, nu are soft close, dar are în schimb, vedeți, uitați-vă aici, eu acum închid ușa, să mă pun așa, uitați-vă la geam. Pac, ați văzut? Foarte interesantă chestia asta, pentru că mașina, apropo, vedeți, nu are ramă la ușă, nu are ramă. Arată frumos și e super faină la estetic, dar din păcate nu este așa de insonorizată ca și Audi al meu. Și după cum v-am zis, mașina este destul de sport, mai ales că are și e și Airline, asta o face un pic mai sportivă. Airline am întrebat un pic să mă documentez, nu schimbă nimic la motor, ci doar la caroserie. Îi pune un pic o bară, un lip mai, nu știu cum, îi pune lipul pe spate și atunci o face Airline. E mai aerodinamică, să zicem așa. Dar bă, botul mi se pare foarte sportiv, deci mașina asta este, dacă vreți o mașină să nu fie nici prea sportivă, unde să stați incomod, dar să fie și un pic confortabilă, mașina aceasta este top. Cu acestea fiind spuse, noi vă mulțumim că ne-ați urmărit. Dați un like și un subscribe dacă v-a plăcut acest vlog. Nu uitați să vă abonați pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Sau măcar dați dați un like acolo doar pentru că am stat în friș și am înghețat. Măcar acest favor să-mi faceți și mie. Și ne revedem la următorul.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.